o veste foarte proastă și pentru voi, dar și pentru tine, Tina. Cu 3 săptămâni înainte să încheie filmările pentru Puterea Dragostei sezon 2, Livian s-a hotărât că vrea să vină în România. Vrea să părăsească casa Puterea Dragostei. Dar cum vine asta? Exact când a postat lui vlogul ăla cu fosta lui iubită, vrea să plece din casa Puterea Dragostei. Oare e strategie? Eu cred că este strategie și oricum după ce am postat vlogul, toți s-au uitat la vlog, asta am înțeles, din surse sigure, așa că se pare că Livian vrea să plece acasă. Nu știu dacă este strategie sau poate consideră că or să apară și alte dovezi și e mai bine pentru el să părăsească casa acum decât să o părăsească în momentul în care deja este mult prea târziu. Dar din câte am înțeles eu, Bianca este foarte afectată. Nu vorbește cu absolut nimeni din casa Puterea Dragostei și plânge mult. Săraca, mi-este milă de ea. În fine, dragilor, în episodul de astăzi veți vedea tot ce se va întâmpla mâine în casa Puterea Dragostei, așa că fiți pe fază și să fiți pregătiți pentru că o să vedeți mâine chestii foarte interesante în emisiune. Vom discuta și despre Berna, Ela și Bianca, pentru că Berna a adus în emisiune o chestie legată de Bianca, că este geloasă pe Ela, că el ar fi vorbit cu Livian pe ascuns. În fine, o să vă explicăm despre treaba asta. Dar discutăm și despre fetele care au făcut scandal în casa Puterea Dragostei. Din câte am înțeles, toate sunt supărate că el stă 2 ore jumate la machiaj. Ramona a început să țipe și o să vedeți parcursul vlogului care este situația. Și Ramona și Ligi, toate așteaptă undeva la vreo 4 ore cu machiajul și părul făcut ca să intre Ela în emisiune. Da, ați văzut și voi la televizor, mă uitam azi, băi, toate aveam niște fețe terminate pe bune. Încercați să vă uitați la machiajul Elei din fiecare zi și uitați-vă la machiajul celorlalte fete. O să vedeți că e o diferență foarte mare și chiar Diana astăzi a spus că ups, am uitat să-mi fac sprâncenele. De ce credeți voi? Da, a zis-o cu tentă spre Ela. Să la mișto. Vorbim și despre Marius care o acuză pe Ela că dă târcoale băieților și că este singura fată care face treaba asta. Ela l-a jignit și pe Marius și pe Gabi. O să vă spun imediat ce cuvânt mișto a folosit. Dar discutăm și despre Diana și Gabriel. Din câte am înțeles, Gabriel i-a adus cadou Dianei un măgar de pluș. What? De ce măgar și nu Oare vrea să o asemene cu acel măgar? Dacă da, a urât Gabriel că a fost iubita. Eu am înțeles că a fost forțat de cei din staff să cumpere acel maimuțoi. În fine, Diana a plâns, a făcut o criză de plâns, bam, îmi pare rău pentru ea. E o glumă foarte proastă. Dacă tu mi-ai fi luat mie așa ceva, nu mai eram aici acum. Să le-au făcut să dea drăguță. Okay. Dar nu sunt sorta, mai fi iertată dată viață. Da, și vom vorbi și despre Ramona, care are un mesaj pentru voi. O să vedeți mâine care este mesajul. Foarte interesant. A pus punctul pe I și a spus care sunt problemele din casă și cum se vorbesc pe la spate toți și de fapt în spate se pupă în fund. În fine, o să vedeți în vlogul de astăzi tot ce trebuie să vedeți. Eu zic că a fost singura concurentă care a reușit să spună ceva în emisiunea Puterea Dragostei, care a spus adevărul pe față. Singura. Și asta au spus și băieți. O să vedeți în vlogul de astăzi foarte multe chestii interesante. De aia trebuie să-l urmăriți până la final. O să numărăm până la 5, să dăm share pe Facebook, like și coment înainte să începem. Nu uitați, toate dovezile din vlogul de astăzi le veți găsi pe Instagramul Rea și Tina Oficial 2. Și nu uitați că aveți în partea de jos linkul pentru mărciul nostru Rea și Tina, dar și linkul pentru dietă, dar și linkul cu piesa noastră. Ce înseamnă mărci? Că foarte mulți oameni nu știu ce înseamnă mărciul nostru. Colecția noastră de haine Rea și Tina, avem și măști, avem și accesorii. Scrieți-le pe comentarii dacă ați ascultat piesa noastră, hitul nostru Fraier. Eu l-am ascultat de vreo 1.000.000 de ori și nu m-am plictisit de el. Și urmează oricum piesă nouă în 2 săptămâni, deci cumpărați-vă piesă nouă în 2 săptămâni. Păi de ce oricum știați? Adică am postat aseară. Aseară am fost în studio. Urmează să terminăm piesa săptămâna asta. Sperăm din tot sufletul nostru și apoi să filmăm clipul. Deci nu uitați să vă cumpărați hainuțele, nu uitați să vă cumpărați dieta, aveți niște coduri de reducere, 15% pentru voi toți și haideți să intrăm în pâine. Nu numărăm haine. Dacă ați ști câți oameni au contactat după ce am scos piesa, câți oameni și câte controverse vor să facă cu noi, dar na, ce să zicem, o să vă spun parcursul timpului. Exact, haideți 5 secunde, share pe Facebook, like și comment. Hai, like, 4, 3, 2, 1, 0. Like, familie, vă iubim și vă mulțumim și vă mulțumim că sunteți în fiecare zi alături de noi. Nu uitați să lăsați în comentarii hashtag vrem piesă nouă, e important pentru noi să vedem câți dintre voi vreți să ascultați noua noastră piesă, care oricum este mai mișto decât E mult mai mișto decât Fraier. Decât Fraier pe bune. E mai mișto decât Fraier. Dragilor, Livian vrea să plece în România, zice că are de rezolvat niște chestii în țară. Nu a dat prea multe detalii, nu se știe exact sigur care este problema și de ce ar vrea să plece, dar eu nu înțeleg o chestie, Tina. De ce vrea să plece exact după ce am pus noi vlogul ăla, că el ar mai fi împreună cu Alexandra? Eu am înțeles că Bianca s-a uitat în telefonul lui și că a văzut mesajele dintre el și fata asta, Alexandra, și că văzi, doamne, sunt chestii de prieteni, te pup, frate miu, frate miu, bro, de-astea, știți? Dar eu mă gândesc la altceva. Dacă ei au făcut o conversație falsă, ca Bianca să o vadă și să nu interpreteze altceva, dar ei știind că între ei este altceva, doar pentru siguranța lui în emisiune. Voi ce credeți? E posibil să fi făcut o manevră, sincer, e posibil. E posibil pentru că eu îl cred pe Livian în stare de
orice, sincer vă zic. Adică... Și nu vorbești cu fostele așa. Adică pe bune, mă, nu există, Nu există în primul rând prietenie între un bărbat și o femeie, trebuie să știți lucrul ăsta. Întotdeauna unul din ei are, da, niște așteptări de la cealaltă persoană, deci bro, sis, astea nu există, întotdeauna unul o să placă pe celălalt. Și chestia asta cu Livian, băi, Livian este un băiat foarte deștept și foarte finuț și uneori mulți din voi vă lăsați așa, nu știu, fermecați de finețea lui și nu vedeți de fapt ce vrea el să facă și ce vrea el să spună. Nu există motiv logic pe pământul ăsta să pleci cu 2-3 săptămâni înainte să încheie emisiunea, în condițiile în care tu știi că Turcia este zonă galbenă și tu în momentul în care vii în România intri 14 zile în carantină. Dacă emisiunea mai durează 3 săptămâni și tu intri în carantină 2 săptămâni, tu nu o să ajungi niciodată la timp înapoi pentru marea finală. Dar mai este o teorie. Eu cred că o să fac asta doar pentru voturi. Eu cred că se victimizează și spune că vrea să plece din casa puterea, o să doar pentru voturi. Asta e părerea mea, el nu o să plece. Păi stai puțin, că el nu a spus chestia asta în emisiune, el a spus chestia asta după emisiune. Dar se aude, se vorbește a doua zi în emisiune. Se aude, se vorbește, dar asta spun că el practic nu ar vrea ca voi să știți că el pleacă. Vrea să aveți parte de un șoc în momentul în care el chiar o să plece. Eu nu zic că nu o să plece. Scrieți pe comentarii. Voi credeți că Livian o să părăsească casa puterea, dragoste? Eu zic că nu. Eu zic că e mare strategie. Mai am o chestie să vă întreb. El spune că pleacă să rezolve niște chestii în țară. Păi dacă tu 2 săptămâni ești închis la domiciliu, te întreb și eu, ce chestii poți să rezolvi tu în țară? Dar ce poți să faci tu în țară, Nu Livian? poți să rezolvi nimic de acasă, Livian. Tu trebuie să ieși din casă să-ți rezolvi lucrurile astea. Ceea ce înseamnă că tu de fapt vrei să pleci de acolo pentru că o să urmeze ceva. Sau poate i-a pus ultimatum Alexandra. Asta v-am să zic eu. Dacă i-a spus Alexandra, băi, dacă mai stai acolo 2 săptămâni, eu spun tot. Și dacă spune tot, dați seama că credibilitatea lui în fața voastră e zero. E practic s-au împăcat de vreo 2-3 luni. Bianca în continuare nu crede nimic din ceea ce spunem noi pe vlog sau ceea ce spun alții, pentru că sunt foarte multe persoane care știu adevărul și se pare că la un moment dat o să se lovească singură cu capul de sus și o să ne dea într-o bună zi un mesaj cu fetelor, ați avut dreptate. Dar până atunci asta este situația. Eu din câte am înțeles, Livian este supărat că noi și cei din Casa Puterea Dragostei aduc tot felul de fete care nu sunt cunoscute în media și spune că de ce să le facem lor reclamă. Acum eu zic că, pe bune, Livian, dacă tu ai o treabă cu fata aia și ai avut o treabă și cu Renata, pentru că dacă n-aveai nu se auzea nimic, eu zic din mediul să-ți online, adică dacă era vorba de Mira sau de nu știu cine, era ok pentru tine că se vorbea despre chestia asta, adică tu cauzi numai fete influente pe social media, dacă e adevărat de ce ai fost cu fata aia înainte, cu Alexandra. Păi, dar nu era niciun influent. Era destul, adică lumea îl cunoștea cât de cât. Dar nu era acum, Mr. Livian, era doar Livian. Știți ce zic? Mă rog, lăsați în comentarii dacă voi credeți că plecarea lui are vreo mică legătură acolo cu vlogul nostru. Și cei care nu ați văzut vlogul nostru trecut, să intrați repede să-l urmăriți, după îl urmăriți pe ăsta și vă lăsați părerea în partea de jos, că se leagă. Da, și mai am ceva de spus, este foarte, foarte important. Trebuie neapărat să vă abonați acum la acest canal, să apăsați pe clopoțel, pentru că vreau să facem 200.000 de abonați, este obligatoriu acum să te abonezi pe prima în partea de jos. Aveți în partea dreaptă o imagine cu fețele noastre, trebuie să dați click pe ea și abonare și subscribe. Este foarte simplu, pe tot parcursul clipului o să vedeți în partea aia. Haideți să continuăm cu Berna, Ela și Bianca. Berna a adus în emisiune subiectul că Bianca ar fi supărată pe Ela. Bianca ar fi fost deranjată ca seară Ela, înainte să plece toți de la canal, că ei sunt luați de la canal și duși la hotel de la canal, adică unde filmează pentru cei care nu știu. Și ea era la intrarea băieților și vorbea cu Livian. Știți că băieții și fetele au 2 intrări separate. 2 camere diferite. Da, în Turcia și voi că regulile sunt mai stricte. Asta nu a înțeles Bianca și s-ar fi supărat. Normal, dacă ai ceva de discutat cu Livian, discuți în emisiune sau ei pe Bianca cu tine, pentru că știi tu că Bianca este îndrăgostită de Livian și că îl iubește foarte mult și orice faci tu o supără, că știi și Bianca că tu te bagi cam în orice Ela. Acum rămâne vorba. Bianca a zis ceva de genul că nu ar fi nimic adevărat din ceea ce spune Berna și că ea nu este supărată pe Ela. Bianca este supărată pe Livian de fapt și cu Ela nu are nicio treabă. Eu zic că are o treabă cu Ela, numai că nu. Da, e o discuție aici, nu? Eu zic că are treabă cu Ela, dar nu vrea să pară geloasă, să pară super. Tu crezi că Bianca de fapt s-a plâns în cameră, că Berna este colega ei de cameră, bă, nu mi-a convenit chestia aia și Berna a adus în emisiune subiectul ăla și ea de fapt nu a mai recunoscut după? Clar. Păi de unde știe Berna? Asta zic că nu are cum, nu se leagă. Dar nu-mi place nici faza asta. Bă, bune, dacă spun ceva în cameră, bă, poate să supărată, poate plâng. Nu trebuie să zici în emisiune sau să vii cu date. Că e, pe bune, colegialitate. Nu spune mie că Ela și Ramona nu vorbesc chestii în cameră. Pe bune, pe dacă ar fi să zică una dintre ele ce se vorbește în cameră, ar fi jale. Fetele ar fi zis că Bianca, tu faci așa să creadă Livian că nu ești geloasă, vrei să-l atragi. Asta au zis fetele din Casa Puterea Dragostei după scandalul ăsta. Deștepte, da. Exact, și după Bianca s-a luat la ceartă cu Berna și a zis: tu nu mă fă să aduc în emisiune ce ai zis tu de Ela și de Filip. Și Berna, ce crezi că a zis? A tăcut. What? Înseamnă că și Bianca o are la mână pe Berna cu ceva. Da, dar e ciudat, adică Bianca a atacat-o foarte tare cu faza cu Filip, adică e vorba de relația. Și mai ales că ei s-au căsătorit practic, gen da, s-au dar bine, logodit. și la Bianca e vorba de relația ei, că poate nici lui Livian nu-i convine când ea e geloasă.
fructuoasă, dar totuși Berna a vrut să o pună un pic la punct pe Ela, din câte înțeleg, și să-i dea peste nas, bă, nu e ok, sau uite, Bianca s-a supărat pe tine, nu mai face lucrul ăsta. Sau nu știu de fapt care este problema. Scrieți pe comentarii ce părere aveți, dar văd că acum Ramona ia apărarea Elei. Parcă se certase, nu? A zis ceva de genul că Bianca nu mai da vina pe Ela mereu, cum ai făcut în gală, ea nu are nicio treabă cu Livian, nu are nicio treabă cu el, sunt doar prieteni. Deci Ramona și cu ea s-au împăcat, asta e chestia. Da, stai puțin că s-au certat, au plâns, stai că zic imediat care a fost faza. Ramona a zis că o zi e apărarea și a doua zi ești împotriva ei. Bianca împotriva Eli. Asta nu înțeleg nici eu, pentru că am văzut în emisiune că de foarte multe ori ai văzut că Bianca a început de la un timp să fie așa mai miștocară, să răspundă așa peste picior, nu mă interesează. I-a zis la un moment dat Gabi că eu nu am vorbit despre tine urât până acum în emisiune și a zis că e problema ta. Păi cum? Eu nu am vorbit pentru că ești iubita lui Livian și e prietenul meu. Aia e problema ta, nu mă interesează. Nu, poate s-a săturat și de scandal, sincer. Da, dar nu știu, mi se pare un pic dubios. Adică e un pic arogantă, ce drept. Da, dacă un om n-a vorbit urât de tine, tu trebuie să iei în considerare chestia asta, că omul ăla nu te-a trădat, adică tu uneori îi îmbrați niște persoane care te-au făcut cu ou și coțet și tu spui că nu te interesează. Adică dacă ar începe și el să vorbească urât, să facă și ce fac ceilalți, te fac cu ou și coțet, după împrietenește-te cu el, să vezi că nu mai e ok. În fine, asta din perspectiva mea, eu nu sunt un om trădător și când un om nu mi-a greșit cu nimic, întotdeauna o să încerc să țin cont de lucrul ăla, așa ar trebui să faceți și voi. Scrieți pe comentarii pe cine susțineți, pe Bianca sau pe Ela, așa se face joculețul nostru, da? Aveți acum 5 secunde să dați un mare like dacă o susțineți pe Ela, timp în care noi vorbim și socializăm cu voi. Da, vorbim cu voi, deci toată lumea care crede că Ela are dreptate sau așa mai departe, sau că face ceea ce trebuie. Dacă Ela face ceea ce trebuie, că ea trebuie să se înțeleagă bine cu toți băieții, să se întâlnească pe ascuns cu ei sau să vorbească. Așa să vorbească, e ok, dați acum like. 5 secunde aici. 4, 3, 2, 1, 0, like pentru Ela. Da? Și dacă voi considerați că Bianca are dreptate, că ea este în măsură să fie supărată că o altă fată se dă la fostul ei iubit, actual iubit, că nu se mai înțelege nimic, se pare că cei doi doar întrețin relații intime pe ascuns, dar în emisiune am văzut că de multe ori Livian nici măcar nu o bagă în seamă. Când zice Mantea că voi ați fost la hotel, zice că nu e adevărat. Și apoi Bianca zice că e adevărat, că au fost. Nu, deci nu se leagă, el se ascunde de ceva și sigur ascunde ceva. În fine, dacă voi considerați că Bianca are dreptate, aveți 5 secunde, hai! Like 5, 4, 3, 2, 1, 0, like familie pentru Bianca. Dar să vezi următorul subiect. Deci care e treaba cu Ramona, că i-a luat apărarea și după s-a certat cu Ela. Dar nu înainte de a da un mare like. Da. Haideți, numărăm până la 5, dăm share pe Facebook, like și comment. Nu uitați, toate dovezile din vlogul de astăzi le găsiți pe Instagramul Rea și Tina Oficial 2 împreună cu dieta și colecția noastră de haine. Și nu uitați să scrieți repede în comentarii hashtag vrem piesă nouă și trebuie neapărat să vă abonați la acest canal să facem 200.000 de abonați. În partea dreaptă găsiți o poză cu fețele noastre, dați click pe ea și dați abonare, subscribe și ce mai scrie acolo și în descriere găsiți merch-ul nostru și dieta, da? Și piesa noastră fraier. Și piesa noastră fraier. Da, 5 secunde, share pe Facebook, like și comment. Hai! 5, 4, 3, 2, 1, 0, like familie, vă iubim și vă mulțumim, da? Ce place. Cum ar fi viața voastră fără Rea și Tina? Ar fi nasoală, nu-i așa? V-ați obișnuit cu noi, vă uitați la noi în fiecare zi. Dar scrieți în comentarii, cum ar fi viața voastră fără Rea și Tina? Exact, că vă place, că nu vă place, voi tot vă uitați. E important pentru noi, pentru că suntem acolo mereu pentru voi. De un an jumate, frate, de un an jumate. Haideți să continuăm. Fetele au făcut scandal. Ramona a început să țipe în emisiune că ea ar fi stat 2 ore la machiaj după Ela. A zis că nu îi se pare normal să stea zilnic câte 4 ore după ea. Ce este asta? Adică 4 ore cât îi se face părul și machiajul, înțelegi? Toate fetele trebuie să o aștepte pe Ela și apoi să intre toate în emisiune. Emisiunea nu poate să înceapă fără Ela, înțelegeți care-i treaba? Și după a spus ce este asta? Este bătaie de joc, ori suntem corecte toate, ori nu mai suntem. Mi se pare normal ce a spus Ramona, mi se pare absolut normal. Lăsați și voi în comentarii dacă au dreptate. Vouă ar plăcea să stați câte 3-4 ore după cineva să așteptați cu părul făcut și cu machiajul. Și după să fiți nașpa, să fiți și ea să fie fresh, să intre perfect. N-ați văzut cum arată toate, frate, cu fața pe bune? Eu mă sperii uneori și le mai iau și cadrul de aproape. Din câte am înțeles, cei din staff se rugau de Ela să se îmbrace odată pentru că emisiunea trebuia să înceapă și ea tăgea de timp. Ramona și Ligia au țipat foarte, foarte tare că nu e normal așa ceva, că până termine ea le se strică și machiajul și părul. Adică toate fetele erau pregătite să intre și au trebuit să stea toate 3-4 ore să intre Ela, să termine Ela. De îmbrăcat. Tu zici seama cum îți arată un machiaj după 4 ore? Adică niciodată nu o să mai arate la fel. De asta întotdeauna este mult mai ok decât celelalte. Dar problema este că și băieții așteptau, că automat dacă așteaptă și fetele, așa și băieții. Ceea ce mi se pare anormal, frate, sunteți o echipă. Intrați toți când intrați și terminați toți. Dacă nu ai timp, du-te de la 5, pregătește-te și intri la 10-11. Ideea este în felul următor. Noi nu avem nimic personal cu el, adică noi vorbim doar de ceea ce se întâmplă în emisiune. Nu fabricăm noi subiectele astea, nu fabricăm noi cearta lor, nu e problema noastră ce fac ei acolo. Noi suntem aici să vorbim strict de ceea ce se întâmplă.
întâmplă. Adică voi mâine veți vedea în emisiune și veți auzi exact ceea ce vă spunem noi pe vlog. Așa că cei care spuneți că, vai, domne, v-ați găsit să comentați de Ela că e prea mișto, nu comentez eu de Ela. Sau zic că nu e mișto. Că nu am zis eu, că nu mă deranjează pe mine că a stat femeia 4 ore la machiaj și la alte țipau pe lângă. Nu e problema mea. Nu e colega noastră. Să bea un suc, ies pe balcon, mă plimb, fac un vlog. Nu este problema celorlalți care se ceartă cu ea în emisiune, ok? Ideea este că ea a răspuns ceva de genul. Nu este adevărat și dacă nu vă convine, intrați fără mine în emisiune. Asta sunt și intimidări. Da, asta a dat-o ca și când voi nu puteți să faceți emisiunea fără mine sau intrați fără mine în emisiune. A sunat aiurea. Emisiunea poate să funcționeze și cu Ela și fără Ela. Adică Ela a lipsit din emisiune foarte mult timp cât a umblat după Jador prin București. Tot și a funcționat foarte bine emisiunea. Erau foarte multe vizualizări până la urmă. Asta zic, nu știu, mă gândesc așa prin absurd. Adică nici mie nu mi-ar plăcea să stau să aștept după cineva, să stau să pierd vremea, pentru că alea 4 ore se simt, frate. În loc să începem la 1, începem la 3. Automat, în loc să terminăm la 1 noaptea, terminăm la 4 dimineața. Automat că nici mie nu-mi convine, poate vreau și eu să dorm. Și nu uitați că filmăm 2 episoade, adică pe bune, știi? Nu e ok, nu e ok. Scrieți în comentarii ce părere aveți. Este ca și când tu ai o întâlnire mâine la ora 12 la muncă și tu vii la ora 3 și spui că stai puțin că eu am avut de făcut machiajul și așa începeți fără mine. Nu. Dacă tu știi că ți-a cu 2-3 ore mai mult, te trezești mai înainte, să faci toate treburile ca să ajungi la timp. Contează foarte mult pentru toată lumea. Da, în fine, poți să pregătești suntele de acasă. Cât ți-a să pui ceva pe tine? Pe bune, că din câte știu eu, tu te pregătești cu 4 ore înainte acasă, să faci suntele pe doar o săptămână. Ce atât de greu să pui. Da, dar iar o problemă cu tenul, iar o problemă cu părul. Și eu am probleme cu tenul și eu mă chim în același timp. Nu are logică. În fine, Ramona a zis ceva de genul, stai puțin, Ela, mi-am adus aminte, când te-a întrebat Andreea Mantea cine ți este prieten sau prietenă din casă, ai spus că suntem doar colegi pentru tine. Și am mai zis așa, adică eu de ce să te mai consider pe tine prietenă dacă tu nu mă consideri? Corect. Eu zic că trebuia să considere prietene pentru că Ramona chiar a fost fidelă, sinceră să fiu. Și de foarte multe ori eu vă spun o chestie, Ela este un om sufletist, un om bun, depinde acum pe cine suportă și pe cine nu suportă. Dacă nu te suportă să-ți facă viața un calvar. Ideea e în felul următor, eu sunt sigură, pentru că el oricum vorbește foarte mult pe subiectele pe care o deranjează pe ea. Sunt convinsă că ea a făcut capul atât Ramonei în cameră, pentru că vorbește foarte mult. Ramona nu e genul care să vorbească despre problemele ei, știi ce spun? Da. Și ar trebui să țină cont de lucrul ăsta, pentru că timpul este foarte important în viață. El a început să plângă după și a spus că îi pare rău. Da, cum face ela, ca de obicei, că nu merge să spună, începe să plângă și spune că îi pare rău. Dar interesant este ce au spus băieții din Casa Puterea Dragostei. Băieții din casă au spus că apreciază foarte mult la Ramona, că chiar dacă ea este prietenă sau nu cu oamenii ei, întotdeauna va spune adevărul. În condițiile în care el era prietena ei și este prietena ei, nu a ținut cont de lucrul ăsta și a spus unde a greșit. Asta e cel mai important lucru în viață, să-i spui unui om, chiar dacă ți este prieten sau nu, unde a greșit. Și la fel și omul ăla să spună, băi frate, unde ai greșit, ca și când ai ceva pe față, nu știu, ți-ai ieșit un muc, de exemplu, da? Și omul ăla nu-ți spune când mergi cu el pe stradă, uiți, șterge-te la nas că se vede, știi, te lasă să mergi așa prost. Nu, spune frate că și tu dacă ești în situația aia și eu îți zic ție și tu îmi zici mie, așa e frumos. Din câte am înțeles, el a început să plângă în emisiune și a cerut scuze și Ramona a iertat-o. Bă, totul e bine că se termină cu bine, eu mă bucur să am împăcat, mai ales că stau în aceeași cameră și până la urmă nu trebuie să fii dușmănie cu nimeni. Ideea e în felul următor, când îi spui unui om lucrurile astea, e important să și țină cont de ele, adică să nu îi le spui mereu, că eu am impresia că se repetă povestea asta din nou și din nou și din nou și din nou și din nou. De ce nu e invers? De ce nu e Ramona în locul Elei și de ce nu Ramona îi face faze Elei și el să știi ce zic? Da. Adică nu mi se pare corect și nu doar pentru ele, e vorba în general. De ce oamenii nu înțeleg când le atrage atenția pe o chestie? De ce trebuie să repezi din nou și din nou și din nou? Înseamnă că nu le pasă de tine. Da, sau nu înțeleg, poate nu explici bine sau nu știu. Depinde acum, că amândouă au caractere diferite, sunt persoane diferite. Nu se completează, nu sunt doar colegii de cameră și atât, din punctul meu de vedere. Scrieți pe comentarii cu cine țineți, cu Ramona sau cu Ela. Chiar vreau să văd care o să câștige, sincer. Hai să facem chestia cu numărat. Da, aveți 5 secunde să numărăm până la 5, dați like dacă voi țineți cu Ela și vi se pare normală reacția Elei. Numărăm după care numărăm pentru Ramona. Facem un fel de statistică pentru noi personală să vedem cum sunteți voi și pe cine apreciați și dacă n-ați trecut prin diverse chestii sau chestii de genul. Da, și dacă vedeți adevărul până la urmă, că asta este problema. În căutarea adevărului cu Ernest. Cu Ernest și Reaștina. Da, deci like pentru Ela dacă el are dreptate și are dreptul să facă ce a făcut. Da, hai! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Like, familie, vă iubim și vă mulțumim. Și acum aveți 5 secunde să dați un like pentru Ramona dacă voi credeți că are dreptate și că a reacționat ok cum a reacționat. Și dacă și voi la rândul vostru le atrageți atenția prietenilor când vă deranjează ceva și ei vă atrag atenția și sunteți ok cu chestia asta și nu sunteți fake și nu vă ascundeți, că nu-i zic așa că îl deranjează. Nu. Da. Fiți frate cum sunteți voi. Hai! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Like, familie, vă iubim și vă mulțumim. Bă, cât de cald este afară. Este groaznic și se mișcă soarele, deci credeți-ne că nu știm cum să mai stăm ca să nu
ne vedem albe complet. Scrieți pe comentarii, la voi este cald, eu nu mai pot de cald și vreau la mare și suntem acasă. Voi ați fost la mare vara asta? Da, s-ar putea să rămânem tot acasă, că scoatem piese, deci nu avem timp să plecăm. Dragilor, Marius are și el ceva de spus în toată chestia asta, s-a cam luat un pic de Ela, și este așa. Ela, tu ești singura fată care dai târcoale pe la noi, pe la băieți și care vorbește cu toții bărbații. A durut. Dar să vedeți ce a spus Ela. A fost deranjată rău și a făcut fătălăi pe Marius și pe Gabriel. Gabi, de ce? Pe Fătălăi. Gabi. Eu cred că Gabi a râs probabil când a zis Marius chestia asta și Ela l-a făcut fătălău și pe el că a râs. Dar până la urmă și-a dat cu părerea Marius. Nu cred că a zis ceva greșit. Tu l-ai jignit, fătălău, adică tu îl jignești când el a spus. Dar de ce e fătălău? Adică are lângă el o femeie mișto. Andreea Peru e o femeie mișto, arată mișto, e sexy, mișto, e și inteligent. Adică nu cred că e fătălău. Știi ce zic? Că... E un cuvânt cam mare fătălău, sincer. Pentru ce ți-a spus el că stai cu băieții, e un cuvânt cam mare. A deranjat-o foarte tare. Păi da, dar ăsta e adevărul, că dacă tu te afli într-un loc și o spun te-am văzut acolo și spun că te-am văzut acolo, nu, ideea este că e singura fată care se tot duce la băieți în continuu și ea vorbește numai cu băieți, se înțelege bine numai cu băieți. Nu e greșit să te înțelegi bine numai cu băieți, dar când știi că unii din ei au relații, e puțin urât, e puțin, se interpretează greșit. Bine, problema ei nu ne interesează pe noi, dar și a făcut fătălăi. Voi ce credeți? Gabi și Marius sunt fătălăi? Lăsați acum în comentarii. Da sau nu, și dacă țineți cu Gabriel și Marius, scrieți pe comentarii, și dacă țineți cu el, scrieți tot în comentarii. Eu țin cu Gabriel și cu Marius aici. Haideți să vorbim despre Diana și Gabi. Dar nu înainte de dau un mare like, un share pe Facebook. Ok, vorbim despre măgărușul ăla de pluș pe care l-a primit. Diana a făcut o criză de plâns, o să vă explic imediat despre ce este de vorba. Da, hai. Băi, și eu aș și plâns, pe pune, este jignitor să-mi aduci un măgar, măcar de la o prințesă. Da, dar nu este finalul, cei din staff l-au obligat să Păi, dar și dacă mie spune stafful că aruncă-te în cap, eu arunc în cap, sau vrei să faci doar materiale, Gabriel? Nu, sau e în considerare ce spune stafful ca să rămâi în emisiune. Aveți acum 5 secunde, dați un mare like, un share pe Facebook, scrieți în partea de jos hashtag vrem piesă nouă și... Nu uitați, în partea de jos aveți în descriere colecția noastră de haine și dieta noastră cu codurile de reducere. Haideți 5 secunde și nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Obligatoriu. Dacă este în partea dreaptă, în colț, o poză cu fețele noastre, apăsați pe aici la subscribe. Haideți! Hai, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Like, familie, vă iubim și vă mulțumim. Update, am mutat masa din nou, da, știți și voi care e treaba. O mutăm de colo-colo în așa fel încât să nu mă mai văd jumătate albă. O să vedeți toată partea, toată casa. O să ziceți, a venit Iisus pe pământ, un înger. Eti. Și... Hai să continuăm cu Diana și Gabriel. Diana și Gabi. Ce era cu ea? Ce era cu ea? Mă sperie uneori, ce era cu ea? Așa se auzea sunetul la extraterestru ăla. Doamne, te rog eu, scrieți în comentarii, nu așa că rea a fost super amuzantă, că eu nu știa, acum îmi dă seama că a făcut yo. De ce mâine am voie să fac lumea asta sunt eu, dacă vă place de mine lăsați în partea jos în comentarii. Haideți să vorbim despre Diana și Gabi. Gabi a adus Dianei un măgar de pluș și făcea mișto de ea. Am înțeles că după ce i l-a dat, el a explicat de fapt care este povestea. Cineva din staff sau mai multe persoane din staff i-au spus să cumpere neapărat măgarul ăla de pluș, că sigur o să-i placă Dianei. De unde știi tu ce-mi place mie? Mamă, dar ce de-astea și el a cumpărat pe bune? Nu, eu cred că a fost să facă materiale. Bă, dar ție chiar nu să faci loc de Diana. Eu cred că Gabriel chiar nu mai simte nimic. Da, probabil dacă face mișto de ea. Și Marius a zis că hai Diana, că nu ți l-a cumpărat că a vrut el sau de drag, l-a cumpărat că am zis noi. Că stai puțin, cineva din staff sau concurenții? Că concurenții nu fac parte din staff. Sau poate în sezonul 3 își vor da toți demisia și vor fi la camere Filip, Marius și Bianca prezentatoare. Adică Liviana o să fie Husein. Liviana de cutia. Da, ce cringe, ce cringe. Nu, să fie Bianca și Livian să fie un cuplu și să-i ceară cutia lui Livian. Zică, Livian, iubire, adu cutia. Iubire, adu cutia cu voturi. Și să rămână sezonul la Renat și să le iau toți la mișto. Nu, Renat a trebuit să ia locul lui Husein. Mamă, dar ce urât, bă, ce urât. Eu nu pot să-mi imaginez cum ar fi să fie Bianca prezentatoare și Livian să fie Husein. Nu o să se întâmple lucrul. Să fac, haide, începem. Băi, gata cu gluma. Ideea este că Diana a început să plângă foarte tare. S-a supărat foarte tare. Aia nu e glumă. Puteai să iei un ursuleț sau puteai să iei o păpușă sau nu știu, orice chestie drăguță. Sau să nu-i cumperi nimic dacă tot ești nesimțit. Dar nu un măgar. Adică care e diferența între un măgar și un porc? Sau care e diferența între... Nu, pentru că a văzut pe grupuri că oamenii o aseamănă cu măgar și a zis să facă o glumă proastă. Adică aduci și tu Diana lui o jucărie. Nu știu ce înseamnă. Da, ea e o chestie nasoală, nu știu. Ea e o... Un țăran, dar nu, că și din țărani. Un cowboy. Țăranul e pe câmp, țăranul... O, și pe aia, ula, drăguța mea, țăranul e pe câmp, nu știi? Cred că ar trebui să continuăm să fie. Dar nici nu vreau să știu. Nu te-ai jucat.
Un elefant pe aia, o știi? Se legăna, ok. Gabi s-a dus la ea ca Poți să părăsesc vlogul, te rog? Nu. Haide. Băi, pe bune, termină, adică nu știi jocurile astea, voi v-ați jucat? Știu, dar nu sunt atât de amuzant decât să le zici pe vlog, mi-e bine separat, în privat. Hai să continuăm cu ce a spus Gabi. Gabi s-a dus la ea după să-și ceară scuze și să o împace și a spus că nu e adevărat ce spune nimeni, că el i-a cumpărat măgărușul de drag. Păi n-ai spus tu, n-a spus Marius de fapt că nu l-a cumpărat de drag sau așa l-a cumpărat pentru că au spus ei și acum tu te duci și spui că l-ai cumpărat de drag? Nu se poate. Înseamnă că tu chiar ești pe Diana. E ceva acolo, da, tu nu, chiar înseamnă că tu chiar faci mișto de ea. Scrieți în comentarii. Voi credeți că Gabriel face mișto de Diana, da sau nu? Eu zic că da. Păi cum îi cumperi un măgar? Eu știu păpușă, ceva, nu un măgar. Urât. Dragilor, haideți să vorbim și despre Ramona, care are un mesaj pentru voi. Am înțeles că vorbea singură cu camera. S-a pus pe canapea și a început să vorbească. Bă, foarte mișto, foarte interesant și mai ales că v-a pus pe voi la punct cu ce se întâmplă în Casa Puterea Dragostei. Ascultați ce spune, pentru că niciun concurent din Casa Puterea Dragostei sau fost concurent nu a spus niciodată așa ceva. S-a pus singură pe canapea și vorbea cu camera. Nu mai suport să stau aici, vreau acasă, m-am săturat să fiu proastă, să fiu criticată, dacă spun ceva, îmi sar toți în cap. Toți se cred vedete, dar când or să ajung acasă nu o să mai aibă fată la păr, fată la machiaj, adică gen s-au obișnuit ca niște vedete și și-au luat arfe. Într-adevăr, te speli la o chiuvetă, te speli la o cadă. Dar știți și voi cazuri care sunt acum în România de s-au dus la fund și când au plecat de acolo erau, vai, cine sunt eu și acum nu găsesc nici să spună gene și fac... Mamă, ce urât. După ce ieșim de aici, nu or să ne mai cunoască lumea, or să ne mai știe pentru o lună, două, după care or să ne uite. Corect? Spune tu, Tina, ultima parte. Ne facem de râs singur la televizor prin comportamentul nostru. Cum ne denigrăm, cum ne înjurăm, lumea spune că suntem falși. Azi ne certăm, azi ne împăcăm și ne pupăm pe la spate. Ne pupăm în fund, trebuia să zicem. Ai tăiat cuvântul ăla, mă, dar n-ai haz azi. Zi, frate, fund, vorbește urât, înjură și totodată. Haide, știți ce a mai spus Ramona? A spus ce? A spus, ne facem de râs singur la televizor prin comportamentul nostru. Cum ne denigrăm, cum ne înjurăm. Lumea spune că suntem falși, da, știu că sunteți falși. Azi ne certăm, mâine ne împăcăm și tot așa. Bă, frate, deci fata asta are mare dreptate. Bravo, Ramona, a fost singura care a putut să spună asta. Tina voia să spună că azi ne certăm, mâine ne pupăm în fund. Da, dar nu puteam să zic că am să fiu mai drăguță. Asta e adevărul, pe bune. Da, este adevărat. Dragilor, cam asta s-a întâmplat. Asta o să vedeți voi în episodul de mâine, în Casa Puterea Dragostei. Și nu uitați să vă abonați acum la canalul nostru și aveți niște cuvinte cheie, zici, nu? Sunteți pregătiți? Cuvintele cheie sunt cuvintele pe care trebuie să le lăsați pe toate platformele unde găsiți Rea și Tina. Că e pe Instagram, pe pagina de Facebook, pe YouTube-ul RNT Spice Vlog sau pe YouTube-ul Rea și Tina în comentarii. Unde le găsiți voi? Așa, trebuie să lăsați hashtag vrem piesă nouă. Băi, am rămas blocată pentru că am primit un mesaj de genul pe Instagramul lui Redi și lui Riri. Ce? Am primit că vrem de-astea, cuvinte cheie. Pe Instagramul lor, că știți că și Redi și Riri au Instagram. Redi și Riri se numesc. Aveți aici în partea de jos. Și am primit un mesaj, da, vă iubesc Rea și Tina. Și zic, bă, de unde până unde, ce drăguț. Dragilor, vreau să vă mai spun că mai avem un canal secundar de YouTube care se numește RNT Spice Vlog. Acolo postăm în zilele în care nu postăm pe acest canal. Aseară am postat, de exemplu, un vlog cu Tina când am fost la veterinar, când ne-a spus veterinarul că suntem pe cale să o pierdem pe Riri, că este pe moarte. Și am plâns când am uitat vlogul și am plâns și când l-am văzut și de 2 ori când l-am văzut am plâns. Deci este un vlog emoționant, trebuie neapărat să vă abonați la RNT Spice Vlog, dar și aici în partea de jos aveți fețele noastre, abonați-vă și să numărăm să dăm like. Da, deci în partea de jos în descriere găsiți colecția de haine pe care am pregătit-o pentru voi și nu uitați găsiți și dieta cu codurile de reducere. Haideți, familie, numărăm până la 5. Like acum și share pe Facebook! Mulțumesc! Haide! Și toate dovezile pe Rea și Tina oficial de pe Insta. Hai! Nu mă, deci sparg soarele, dă-te, te rog, că mai dispera mor de Eu cald. nu mai știu cum să mai stau. Haide! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Like, familie, băi, vă mulțumim și faceți acum o poză repede și puneți-o pe Instagram și dați-ne tag. Unde interes acolo lingi, stai singură că ești măscărici, rici. Băi, vă credeți, mă, dar sunteți mici. Noi suntem pantere, voi pisici, mici. Unde interes acolo lingi, stai singură că ești măscărici, rici. Voi vă vedeți, mă, dar sunteți mici. Noi suntem pantere, voi pisici, mici.